Hei, salutare! Cu voi sunt eu, Samurai. Și astăzi o să fie cu mine Corneliu. Și astăzi o să facem un challenge. Cine face în 7 minute cea mai frumoasă casă? Voi o să scrieți în comentarii ce vă gândiți despre părerea asta. Și abonați-vă, vă rog frumos, Вы все мышь, я взял лут и вышел, бэйби, ты пьяшишел Я взял твою бу, я ее ебу, и мой брат. Hai și să strângem 10 like. Abonați-vă, vă rog frumos, că m-am străduit să facem o casă așa de frumoasă. Începem în 3, 2, 1 și ne ducem. В прихожей дома даже лук в мусорном баке Я распилил лицом рвут от табукаки Я с твоей шалавой, бэйби, ты пьясу Alegem, Килла, кукла, чаки, мои панчики întâi eu iau Бэйби, каратист, не смотрите на мой фейс Не смотрите на ăsta, меня, ведь я să курю в режиме crafte, бис este piatră, Прячем бритвы под язык Своя сука мне sticlă, это лип-синк ce mai caut eu? Vreau să fac și un covor alb, ca să fie mai frumos. Скажи мне, где твой лут, я иду ебать Скажи, где деньги, сейчас и я иду их брать Много ярости, мне лучше не мешай мой бакс Иначе будешь тоже будет, ёпта, блядь Și începem. Эй, и Vreau мне o нужен poleană биф, lângă не casa какой-то aia, жёсткий доп unde Я se курю cătă себе golemul ăsta. Эй, у Глака есть мотив Они не умеют рэпить, бэйби, тейп, делаем биф Da? Vreau să te rog ceva. Ce? Să vă abonați pe canal. Și la dânsul și la mine. O să fie în subscriere acolo la descriere. O să fie canalul lui Flix Corneliu. Și haide să ajungem la 20 de urmăritori. Că mă strădui foarte tare. Scuze mâță, dar să repede să fac, că o să mă întreacă Corneliu. Pun ușa aici, nu e bun. Mai bine aici, nu, și aici nu e bun. Da, să fac dintâi așa. Oh, e normal două ușe să fie. Că o să între toți prietenii mei. Așa. Villager-urile, du-te de aici că o să te îngrop aici, în cărămizele astea. Facem repede. Să-l întrecem pe Corneliu. Nu, eu voi fi primul, ai înțeles? La cât facem spor că eu sunt primul și eu o să te ajut. Haide, Dar nu, că mă crezi că la 5 lei. amândoi. Hai la 5 lei. Amândoi vom termina tot așa. Scuzați pentru că fac așa, vreau cât mai repede, că o să pun și mobila. Și o să fac aici dintâi un H. Cum vi se pare? Dă să pun sticla mai repede, că este foarte greu să pui și să fiți ușor. Și da, vreau să vă anunț că o să facem săptămâna asta videoclipuri toată săptămâna, în fiecare zi. Dacă o să fie multe vizionări, măcar și nu o să fie like-uri, o să facem o fermă de legume care o să vă ușureze viața în Minecraft. Dacă jucați cu prietenii sau așa, singuri. Și apoi o să facem un sătuc într-o oră. O să filmăm o oră cum facem un sătuc, amândoi. Oh, asta va fi tare greu.
dar ne stăruim pentru voi. ca să vă abonați și să fiți cu noi. Galemul ăla tot acolo șede. Se plimbă. Acum dă să facem de deasupra crâșa, acoperișul. Rusule. N-am ce face dacă-s rus. Și ia uite că terminăm. Tu ce faci acolo? Termini ori nu? Eu mi-a rămas puțin, dar mobila nu cred să... Eu repede fac. acuș o pun, intru pe ușă, acuș pun niște scări. Cum vă casa. În scările iau așa care mi-a picat. Da. N-am timp, că deja 4 minute m-a timp că s-a dus. Sau mai mult. Cred. O prietenul meu face stream Live. și intrăm în casă. Punem crafting, Așa facem, așa. da, Da. punem niște chesturi, l-am deschis și punem acuș și niște... A, nu. Dintâi facem covorul. Mie îmi place covorul alb, dar vouă? Scrieți în comentariu. Eu aproape am terminat, dar până când eu vorbesc, vă rog, abonați-vă la canal. Și la canalul meu și la canalul lui Samurai. Vă rog, noi ne stăruim doar pentru voi. Eu am și skin-ul așa de YouTube, că eu iubesc YouTube-ul. Dar ce să facem dacă avem puțini abonați? Eu aici caut patul roșu, care îmi place. Și Dacă ce albastru caut, ți-a plăcut, ce caut. albastru ți-a plăcut. Nu, ăsta care mi-a chicat primul. Și punem și niște cărți acuș. Acuș să le caut. Stați puțin. Ia cătăle. Eu iubesc foarte tare să citesc. Scuzați. Și vremea puțin a expirat. Ia că să pun lumină și gata, vremea a expirat. Și așa Dar pun. eu lumină n-am... Și să ziceți, cine a câștigat în concursul ăsta? Cine vrea? Tu vrei de primul să vii la mine ori eu la tine? Hai eu primul. Acuș. Să-mi pun toate lucrurile. Și uite că vin să-ți arăt unde am făcut. A, tu mă vezi, ești aproape. Da, Haide, vină. așa, eu Dar vin. de ce ți-a dispărut skin-ul? Nu știu, Ei, nu-i nimic. Haide, intră. nu interesant. Eu am skin de Ben 10. Haide. Eu iubesc aici să citesc. Cum ție? Da, frumos. Dar eu mobila n-am Așezat-o? așezat-o, Bine. n-am dovedit. Haide la tine, Acuș. Da, Dar stai zic să cum mă îți- îmbrac, stai să mă îmbrac. Dar cum ții casa mea? Frumoasă, bun, dar îi lipsește ceva, mie îmi pare. Bine, haide la mine. Dar te rog, poți să mă ajuți la mobilă să-mi pun? Da, desigur. Nu, casa... Așa, e bună. Pentru început. Așa. Dacă se strânge 10 like-uri, vom face și fermă și casă a doilea etaj din casă. Da, o să facem o casă de 2 etaje cu cel mai mare. Și acum să-l ajutăm.
pentru voi o să treacă o secundă, Iar pentru noi 5 minute. Așa. Da. Gata. Gata, Cum? am terminat. Vă place? Scrieți în comentariu. Da, și acum terminăm pentru videoclipul de astăzi și vă rog să dați like și să scrieți în comentarii Dacă v-a plăcut, și asta dacă să mai facem. vreți să facem. Și abonați-vă și dați like și da, Da, acum am terminat. am Deci, terminat. ceva. Și nu uitați-vă să vă abonați la prietenul meu. La Pa! revedere!